Frumoase, dar pe toate le desfacem. Uite, Luna mare e acolo, ia să văd. Lasă că aia o aruncă, mami. Câte e acolo? Două? Două, hai. Hai aici să vedem ce mai este. Uite că este cu Kitty. Cine ți l-a Uite ce frumoase sunt astea. Cine ți l-a trimis? De la cine să astea, mama? De la tati. Bravo. De la tati? Bravo. Ia să vedem cu ce mai este acolo. Spune, tati, te pup. Spune. Spune. Cu pată. Le pun în caiet. Punem în caiet. Stai să căutăm caietul. Uite aici, mami. Stai să punem mai departe. Uite aici. Opa. Uite aici, nu. Lipește, mami. Care îți place? Azul neagră. Portocaliu? Da. Spune, portocaliu. Da, uite aici. Ce lipesc. Uite albastru. Cel albastru? De la cine le ai tu acțibildele? Cine ți l-a dat? Tati. Tati? Și-am adus Una verde. două. Două. Mai pune încă una. Ce culoare e acolo? Ce culoare e, mami? Albastru. Albastru. Bravo, mami. Hai să căutăm și una roz. Este roz. Una roz, spune mama. Una roz. Da, mov. Ai mov? Te ajut? Pe toți. Pe toți? Pune aici. Uite că aici ai loc, mama. Uai, ce frumos e. Bravo, mami. Zi mulțumesc la tati, că el ți l-a trimis. Zi mulțumesc. Pe toți aici. Dar nu poți, uite aici este loc. Pune aici, mami. Și acolo, bravo. Te ajut? Șan. Zi mulțumesc la tati, că de la tati, zi. Nu zici mulțumesc. Ce pe albastre. Albastră? Uite aici este loc, mami. Pune aici sau aici? Nu peste loc. Nu peste urs. Nu peste urs. Le facem tai la tati. Elena. Zi tai, tati. Tai. Îl iubești pe tati? Da. Da. Mult, mult? Nu peste loc aici. Nu este loc. Te zonă. Nu peste Îl iubești pe tati? Iubesc pe zonă. Da, pe tati îl iubești? Mult, mult, așa-i? Așa. Așa-i? Zi te pup, tati, pa! Fă-i pa la tati! Fă-i pa la tati, Elena! Zi tai, tati! Elena? Da. Dă să te ajut, mami. Pe Rup de aici. zonă după aici. Gata. L-a pus, mami, acolo. Zi la tati, tai, tati, te pup! Nu zicem nimica?